Hai. Ia, hai să mergem. Hai, lasă-i acolo. Și de mamica ta... Ia uite la tati. Asta am zis noi vedat. Am văzut filmul. Ce faci, dragă? Acum vedem mami fac filmul. Ce ți-a mai cumpărat, mami? Și, dar sub masă acolo ce sunt alea de sub masă? Ia uite-te. Sub masă. Sunt scândere. Nu, acolo nu sunt. Sunt jucării. Niște jucării acolo. E un loc pentru jucării. Este de dracă. Da. Și ia uite, asta ce e? În spatele tău? Uite acolo. Dragăn. Păi și nu faci proba? Ia, mami, ajută-l pe... Yes. Hai, poți să te urci singur? Nu. Asta e că trebuie să vadă și șoferul. Ce e aici? Ce ne dă aici? Rădai aici, în dormitorul mare. Da, toate sunt la locul lor. Hai, înleagă-mi. Aici. Pot. Lasă să face. Bom. Ne dăm tare. Așa. Uite mai de tati. Mai de tati.